Luca 16:10. Mai sus este scris că a fost odată un om bogat care și-a luat un ispravnic ca să-l ajute să lucreze. Dar ispravnicul nu lucra calitativ, a început să fure, să zidească împărăția proprie, urmărea interesele proprii, nu interesele omului care l-a făcut parte a lucrării sale, ci interesele proprii. Ce spune Dumnezeu și cu ce seamănă acest lucru? Este ca și atunci când Dumnezeu a dat apostolilor legământul, dar au apărut oamenii care urmăreau propriile interese. De exemplu, Anania și Safira aveau interesele proprii și Dumnezeu a arătat ce se întâmplă. Au primit gândul diavolului. Ce s-a întâmplat? Cu siguranță, astăzi, Dumnezeu nu face imediat ceea ce s-a întâmplat cu Anania și Safira, deoarece ar muri toți. Ar fi cea mai mare epidemie din lume. Nici o epidemie nu s-ar putea să se compare cu acele gânduri în care sunt astăzi mulți așa ziși credincioși. Și soluția este doar biserica, doar oamenii lui Dumnezeu, pe care i-a ales Dumnezeu, pe care îi cunoaște, pe care i-a pus și care au rod și rezultat. Ce răspunde Dumnezeu? Cine este credincios în cele mai mici lucruri este credincios și în cele mari. Și cine este nedrept în cele mai mici lucruri este nedrept și în cele mari. Deci, dacă n-ați fost credincioși în bogățiile nedrepte, cine vă va încredința adevăratele bogății? Fiecărui om îi este ceva încredințat, dar Dumnezeu se uită cât de credincios ești și dacă poate să-ți încredințeze mai mult. Poți să primești a doua slujire, a treia. În biserică este multă dragoste, pastorii au multă dragoste, ei pot să încredințeze. Dar deasupra tuturor lucrurilor este Dumnezeu. Aceasta este trupul lui Iisus Hristos și însuși Iisus Hristos se uită la gândurile tale, la inima ta, la ce faci cu poziția, cu binecuvântarea, cu slujirea, cu autoritatea care ți-a fost dată. Ce faci cu acestea? Dacă începi să dezbini biserica, să urmărești interesele proprii, când biserica ți-a dat anumită slujire, începi să te înalți pe tine mai mult, să te mândrești, să faci orice, nu ești în unitate. Ce spune Domnul în acest caz? Nimic bun nu vei primi de la Domnul. Haideți să citim încă o dată. Cine este credincios în cele mai mici lucruri, este credincios și în cele mari. Și cine este nedrept în cele mai mici lucruri, este nedrept și în cele mari. Va lua Domnul pe un asemenea ispravnic la el în cer? Tu ești în casa lui Dumnezeu și îți este încredințat ceva. Oare îl va lua Dumnezeu? Cu siguranță nu. Știi, eu de când am crezut, de 10 de ani stric, la ce vă gândiți, credincioșilor, liderilor, slujitorilor, la ce vă gândiți? Atunci când noi încredințăm resurse, autoritate, tot ce avem și apoi ne uităm, dar oamenii nu pot să dea socoteală. Este groaznic. Și ce spune Domnul în versetul 11? Deci, dacă n-ați fost credincioși în bogățiile nedrepte, cine vă va încredința adevăratele bogății? Pe pământ, totul este nedrept. Dar acolo, totul va fi adevărat. Bogățiile veșnice. Înțelegeți? Cine stă deasupra tuturor acestor lucruri? Domnul Dumnezeu.